Până la final să vedeți, pentru că ce se va întâmpla vă va șoca. Cine nu dă subscribe la canal și cine nu dă like la video o să fie mâncat de viu de șobolani. Vrei să ieșim și noi la ceva picnic, să mai stăm de vorbă? Crezi că Roșcat ar putea ajuta, adică are timp liber să ne ajute cu ancheta și cu astea? Hei Sasha, știu că nu prea-ți plăcea când veneam cu Mirabela, așa că am scăpat de ea și am venit cu fetele astea. Poate de ele îți place mai mult. Uite ce am găsit. Bârfe Blondei s-a grăbit atât de rău la ultima postare să fie fresh cu plecarea fetelor încât a uitat de VPN. Hai să mergem repede la locație. Oh my god. Deci ce om nebun ar putea să facă așa ceva? Trebuie să fii dracu psihopat să faci toate lucrurile astea. Asta e poza mea veche de familie? De ce are altă față lipită peste a mea? Ea era Bârfe Blondei și în tot tipul ăsta? Hei fetele, haideți să mergem la mine acasă. Trebuie să vă spun ce am văzut înăuntru. Oh, sunt efectiv dărâmată. M-aș fi așteptat la orice, dar nu la propria mea familie. Nici nu știu ce să zic. Oare e și sora ei Malibu implicată? Nu cred. Sau... Oare... Nu, fă fată, what the fuck, Malibu nu mi-ar face asta niciodată. Sigur scorpia asta vicleană nu i-a zis nimic. Era și ea... Așa departe cu un motiv. Nu te opri acum. Dacă îți folosești creierul, acum ai cea mai mare șansă să o prinzi și să oprești nebunia asta forever. Ai dreptate, am nevoie de un plan bun. Gata, știu, trebuie să plecați urgent ca să o chem pe Malibu. Am fix rezolvarea pentru tot. Vă mulțumesc din suflet pentru ajutor. O să vă țin la curent. Pa, Blonda, ai grijă de tine. Pa! Pa, pa, Blonda! Da, în tot timpul ăsta ea a fost. Doamne, încă sunt în stare de șoc. Nu știu ce să zic. Îți jur că eu nu știam nimic de asta. Noi nu ne vorbim cât ai crede tu și sigur nici mama nu știe la cât de mult o iubește. Roșcata e favorita ei. Well, da, știi cât de bine ne-am înțeles noi mereu. Logic că eram sigură că tu nu știai nimic de asta și de aceea te-am chemat să mă ajuți cu un plan foarte important. Inițial voiam să o omor pe Bârfe Blondești cu mâinile goale, dar acum că am aflat că e verișoara mea, mă gândesc că trebuie să-i dăm pedapsa supremă, legală, normal. Ok, Blonda, mi-a șters toate lacrimile. Te ascult, care-i planul? Deci, fii atentă, o să facem asta când noi... Doamne, cât de deșteaptă ești, Blonda, planul trebuie să meargă sigur. Acum înțeleg de ce roșcata aia falsă e invidioasă pe tine. What? Ea nu e roșcată natural? Acum înțeleg de ce Mirabela nu a putut să-i scaneze firul de păr. Da, oricât de des ar vopsi și cât de mult m-ar manipula mama, ea nu e ginger natural. Cred că doar sunt invidioase că Megan nu a primit gena de păr ginger de la tata. Oricum, rămâne cum am zis, ne vedem mâine. Alo, liniște puțin că vreau să zic ceva. Le mulțumesc tuturor investitorilor care au venit în seara asta aici. Și eu vă mulțumesc. Astăzi ne-am strâns aici să vă aduc la cunoștință că deschidem Platinum Residence, un nou complex de apartamente, nemai întâlnit până acum. Dacă doriți să vă cumpărați un apartament, nu ezitați să mă sunați. Da, dragilor, dacă aveți nevoie de orice ajutor, sun la un telefon distanță și bat pariu că o să înțelegeți mai bine de la o roșcată decât de la una blondă. Fă, dar de ce dracu te bagi peste mine atât? Nu vezi că vreau să vorbesc cu oamenii ăștia aici cu tu morții mătii să scută neauzită care ești? Ia mi-o făcoa! Mamă, făi fată, deci ai fost perfectă pe scenă. Doamne, a mers, a postat! Nici nu o să verific ce dracu a scris asta de noi. E destul să știu că proasta asta ne crede. Blonda, ce se întâmplă între tine și Malibu? Mă piși pe Malibu, e o târfă fraieră și vrea prea rău să primească atenție. Am filmat tot, deci nu pot să cred câți bani o să fac cu știrea asta. De ce ai zis că te piși pe Malibu și o târfă fraieră? N-am zis asta niciodată, auzi tu prost.
Știam că o să meargă, e prea simplu. Acum urmează lovitura cea mare. Hey guys, astăzi o să vă arăt ce produse de păr mi-am luat. Deci, am luat uleiul ăsta, care am auzit că e foarte bun și l-am și aplicat. Acum o să mă spăl să vedeți ce fel arată. Și după vreau să încerc ceva cremă nouă. Așa că stați cu mine până la final să vedeți ce iese.